Acest om fără adăpost aruncă în mod deliberat niște bani pe jos și o întreabă pe fetița Alice dacă îi aparțin. Alice ridică banii și pleacă fără ezitare. Văzând asta, atât omul fără adăpost cât și milionarul se simt dezamăgiți. Apoi apare o altă fată. Bărbatul aruncă un ceas. Emma îl ridică și, la fel ca Alice, se întoarce și pleacă. Din nou, amândoi, omul fără adăpost și milionarul, sunt dezamăgiți. La scurt timp, apare un băiat pe nume Jack. El îi oferă cu bunătate hamburgerul său bărbatului fără adăpost. Apoi, omul scapă intenționat un telefon pe jos. Jack îl ridică și spune: "Acesta nu este al meu", și îl înapoiază. Amândoi bărbații sunt mulțumiți de onestitatea lui Jack, iar acesta primește un semn de verificare. Se dovedește că toți cei 3 copii sunt nepoții milionarului. Au fost aduși acolo pentru că milionarul desfășoară un test ca să decidă cine îi va moșteni averea. Curând, asistenta milionarului îi anunță pe cei 3 copii că bunicul lor a murit. La auzul veștii, doar Jack arată tristețe. Asistenta le spune apoi: "Bunicul vostru v-a lăsat fiecăruia o moștenire." Le oferă fiecăruia câte o cutie. În cutia lui Alice se află un glob, simbolizând că ea va moșteni toți banii bunicului. În cutia Emei sunt 2 mașinuțe, reprezentând că va primi toate mașinile lui. În cutia lui Jack se află o lesă de câine, semn că va moșteni câinele bunicului. Emma spune imediat că vrea banii, dar Alice refuză să facă schimb, ceea ce duce la o ceartă între ele. Între timp, Jack, care are doar o lesă, nu ia parte la ceartă. Privind totul din afara camerei, milionarul se înfurie. Intră în cameră și dezvăluie că totul a fost un test. Îi spune lui Alice să returneze banii pe care i-a luat mai devreme, iar Emei să înapoieze ceasul. În ceea ce îl privește pe Jack, bunicul este mulțumit de onestitatea și bunătatea lui. Apoi anunță că întreaga moștenire îi va reveni lui Jack. Furioase și frustrate, Alice și Emma îl acuză pe bunicul lor de favoritism și pleacă. În final, Jack moștenește întreaga avere.